Bună dimineața, bun găsit tuturor, start de săptămână la Luxport Live. Am văzut din nou echipa națională ieri la Middlesbrough. Un joc destul de bun, mult mai mulțumitor, de exemplu, dacă stăm să ne gândim la ceea ce s-a întâmplat la Ploiești cu Georgia, un meci pe care l-am pierdut cu 2-1. E adevărat, și de această dată ne-a bătut, dar ne-a bătut Anglia. După pauză, o lovitură de la 11 metri, însă echipa națională a României a contat. Nu, sunt sigur, nu în fața primei echipe pe care englezii o vor alinia la Euro, dar în fața unor jucători pe care îi vedem în Premier League sau în campionate interesante, mult mai bune decât al nostru sau mult mai bune în comparație cu ceea ce vedem în privința jucătorilor români care evoluează în străinătate. Mirel Rădoi a avut din nou reacții destul de interesante și o să-l urmărim ceea ce a declarat la finalul partidei, pentru că tot timpul se discută, e clar. Dacă într-un fel sau altul el spune că jocul este de partea lui și de partea unei perspective a echipei naționale, din punct de vedere al rezultatelor, el este liderul rezultatelor negative al antrenorilor români în momentul în care s-a vorbit despre prima reprezentativă. În același timp a fost un moment în care Stanciu și Nedelcearu au refuzat să îngenuncheze în acest manifest pe care jucătorii din Anglia l-au vis-a-vis de rasism. Se discută și despre acest lucru, nu știu cât de mult pot fi ei învinovățiți dacă stăm să ne gândim. Sunt multe lucruri pe care deja le gândim în perspectiva echipei naționale. Echipa de tineret sau a doua reprezentativă a noastră este undeva la Marbella, a avut un meci împotriva Mexicului, un joc destul de slab, spun, un joc pe care l-au pierdut cu 1-0, iar dacă stăm să ne gândim la ceea ce urmează pentru Olimpiadă, pare interesantă povestea. În Liga 1 se mișcă lucrurile, mai ales în ceea ce înseamnă pe CSB-ul, pentru că este echipa rănită și nu numai acestui an, este echipa rănită a ultimilor ani din Liga 1. Se vor jucători, se vorbește despre Bogdan Stancu, se vorbește despre revenirea lui Budescu, de fapt și despre revenirea lui Bogdan Stancu, pentru că și el a fost la Steaua, e adevărat, nu la FCSB. Se vorbește despre Dumitet de la Șepși, se vorbește despre jucători pe care patronul, pentru că el este acolo, vrea să-i aducă pentru a se bate cu un CFR Cluj pregătit mai nou de Marius și Mudică, sau să vedem în ceea ce se va întâmpla și cu Universitatea Craiova, pentru că și acolo se vorbește poate de un nou antrenor. Vom avea în această emisiune și un dialog cu fostul antrenor al celor de la CFR Cluj, cu Eduard Iordănescu, despre tot ceea ce s-a întâmplat la Cluj și despre ceea ce are de gând să facă în viitorul apropiat. Și pentru că vorbim despre foarte multe lucruri, îi mulțumesc lui Mihai Dolinski pentru că este prezent alături de mine în studio. Bună dimineața, Mihai! Bună dimineața, Edi! Vorbim despre echipa națională, vorbim despre un meci al echipei naționale, pe care l-am văzut aseară. Repet, nu a fost un meci slab, dar nu putem nici să avem un reper din punctul ăsta de vedere, pentru că nici Anglia nu s-a strofocat foarte mult, nu s-a zbătut foarte mult. Am văzut un Rashford care, dacă a vrut să alerge pe lângă apărarea noastră, a reușit cu brio. Da. Am văzut jucători pe care, dacă deschidea televizorul, nu foarte multă lumea îi recunoștea. Da, dacă nu te uiți foarte exact mult la Premier League, cel puțin de la linia de fund și la linia de mijloc. Exact. Pentru că tu vorbeai de echipa Angliei, cred că cei trei mijlocași ofensivi pot să fie oricând titulari. Jadon Sancho, Grealish și Rashford, exact, pot să fie oricând titulari la Euro. Dar din alte puncte de vedere, e clar că Anglia este mai degrabă cu gândul la Euro și trebuie să spunem că vineri este startul Euro și ne bucurăm doar pentru faptul că noi găzduim o grupă și apoi optim de finală, nu pentru faptul că este și România implicată în această poveste. Și repet, pentru ea a fost așa mai mult un meci de hai să vedem lucrurile pe care putem să le mai înțelegem, să vedem dintre băieții ăștia pe care avem în lot, pe cine ne putem baza cu adevărat la Euro. Da, cam așa a sunat tot ce s-a întâmplat la Anglia. Gareth Southgate cred că încearcă și diferite sisteme de joc, pentru că a jucat două sisteme ieri cu noi, a început 4-2-3-1, apoi a jucat 4-3-3, deși el preferă 3-5-2. Dar vorbind despre România, sincer, mie mi-a plăcut un aspect, dincolo de jocul ofensiv despre care vorbeai și tu. Cred că pe sistemul ăsta de joc ar trebui construită naționala României. 4-3-3, cum a jucat ieri Rădoi, mi-au plăcut cei trei mijlocași centrali, Stanciu, Marin și Cicâldău, chiar mi-au plăcut cum au recuperat, chiar dacă au mai fost momente în care s-a pierdut posesia.
Da, e clar că România a contat din punct de vedere ofensiv și lucrul ăsta nu prea se întâmpla împotriva unor echipe mult mai bine clasate din punctul ăsta de vedere. E adevărat că dacă stăm să ne gândim de-a lungul anilor, noi întotdeauna i-am făcut să plângă pe englezi, că a fost vorba de 1998, că a fost vorba de 2000. Da. Au fost două turnee finale în care România a câștigat și în felul ăsta i-am trimis pe englezi acasă. E greu să putem să comparăm generațiile și e greu să comparăm cel puțin în ultimii 20 de ani Premier League sau fotbalul din Anglia versus România, așa că, sau Liga 1 de la noi. Și atunci probabil vom rămâne cu amintirile astea legate de generația pe care o știam în frunte cu Gică Hagi. Iar ceea ce am văzut ieri, repet, poate fi doar un reper în perspectiva unei naționale pe care ne-o dorim, dar pe care nu o avem. Da, cam asta arată România. Și din nou am arătat totuși probleme pe faza defensivă. Bine, exact. Era normal să le vezi când întâlnești jucători precum Rashford, Grealish, un jucător pe care Pep Guardiola și-l dorește, Jadon Sancho, de asemenea jucătorul care a reușit cele mai multe asisturi, cel mai tânăr în istoria Bundesligii, care ajunge la 50 de pase decisive. Era clar că o să întâmpin probleme împotriva Angliei, dar, repet, din punct de vedere ofensiv mi-a plăcut, chiar dacă cred că am jucat fără atacant, cel puțin Denis Ali Bek s-a văzut foarte, foarte puțin. Acolo așa a fost o problemă. În schimb s-au mișcat bine și oamenii din zonele laterale, pentru că probabil o să vorbim despre Sorescu, care Sorescu s-a remarcat că foarte bine. Pare un câștig pentru echipa națională și spun asta și prin prisma jocului pe care l-a făcut cu Georgia, pentru că este un jucător care, din punct de vedere ofensiv, poate să aducă un aport echipei. E un jucător care nu degeaba, probabil este cel mai bine cotat jucător de la Dinamo în momentul de față și cred că echipa națională, dacă stăm să ne gândim la această dublă, printre alții, dar mai ales dacă ne gândim la Dean Sorescu, este un câștig. Da, clar. Sorescu e un câștig. Și Ivan a jucat și bine. Andrei Ivan, exact, revenit totuși la echipa națională după o perioadă, pentru că el mai era o constantă, da? A fost o constantă la echipa națională și iată că evoluțiile bune de la Universitatea Craiova l-au determinat pe Mirel Rădoi să-l readuc. Da, și-au mai jucat bine și oamenii din flancul stâng, ceea ce contează, pentru că se cunosc foarte bine Camora și Păun. S-a văzut acolo Păun, faptul că există relația. Și el, exact, și Păun, pentru că și el a fost un debutant la echipa națională, a fost acolo. Pot spune că este un jucător care, din punct de vedere al experienței, Liga 1 a câștigat foarte mult, sau nu știu, cred că este cel mai experimentat, să spunem, sau vârstnic, între ghilimele, deși vârsta nu arată, dar prin prisma anilor petrecut la CFR Cluj, om de acolo. Însă, repet, dacă stăm să ne gândim la niște aspecte, putem să vedem lucrurile bune. Putem să vedem lucrurile bune la un anumit nivel. Dar trebuie să ne gândim că asta a fost un joc amical cu Anglia, repet, da, nu prima echipă a Angliei, iar pentru noi presiunea rezultatelor negative din această grupă de calificare se va resimți mult mai mult în ceea ce înseamnă următoarele partide. Și atunci cred că lucrul ăsta trebuia înțeles de Mirel și să vedem în ce măsură vom avea o constantă în ceea ce înseamnă și linia de start. Pentru că, ok, au fost două jocuri amicale, era normal să fie schimbări, da, Georgia, apoi Anglia, dar lucru pe care multă lume nu-l înțelege sau vrea să-l sublineze este legat de linia de start. Și atât că acum poți să spui că ai un Dean Sorescu pe care, în principiu, dacă îl lași să-și continue drumul, poți să-l vezi meci de meci. Da, nu mai spun de Răzvan Marin Stanciu, spuneai și tu mai devreme, oamenii care au știut să controleze bine mijlocul terenului. Asta avem nevoie, spun eu, la națională, să înțelegem că după aceste două jocuri trebuie să avem o constantă de 7-8 jucători tot timpul și apoi să ne pliem în funcție de situație pe alți 2-3 pentru a alcătui echipa națională. Da, sunt de acord și e de construit un sistem. Vezi că în Armenia nu mi-a plăcut ceea ce a jucat Rădoi, chiar dacă a jucat cu aceiași mijlocași centrali. Exact. A jucat un 4-2-3-1 cu Cicâldău, care a fost folosit ca în poziția de la Craiova, număr 10, și acolo Uzunidis l-a cam pierdut. Așa. Uzunidis vrea să joace 4-2-3-1, Cicâldău a crescut la Viitorul în poziția de interstânga, acolo a dat cel mai bun randament și ieri l-am văzut mai prezent, vine să ceară mult mai bine balonul în poziția asta. În 4-2-3-1 se pierde undeva între linii și așa s-a pierdut, chiar dacă a marcat cu Armenia, e adevărat, exact, dar nu a mai fost la fel de prezent în faza incipientă, pentru că
trebuie adusă în discuție faza incipientă. Despre asta vorbește aproape mereu Mirel Rădoi, de exact. Faza de posesie începută de la portar cu linia de mijloc. Da, se vrea lucrul ăsta, nu se degajează. E un lucru pe care noi îl vedem și în fotbal modern nu se mai degajează. Adică ceea ce știam odată, când mingea ajunge de la portar pe la mijlocul terenului, se câștigă de la duel și apoi vedem în ce parte merge jocul, s-a pierdut și nu e vorba doar de noi. Așa se joacă și echipele mici la fel joacă. Pentru că mai ales dacă ești o echipă mai mică, risc să pierzi imediat mingea și dacă stai să degajezi tot timpul, s-ar putea să nu fie în avantajul tău. Dar e bine și, repet, din punctul ăsta de vedere, România a stat bine în teren. A stat bine în teren. Mi-a plăcut Nedelcear, un jucător pe care, de exemplu, nu l-am văzut în meciurile oficiale atunci când am jucat cu Macedonia de Nord, Germania și cu Armenia. Iată că el aici a prins, dacă nu greșesc, ambele jocuri, și cu Georgia și cu Anglia. E un câștig, să nu uităm că el e un jucător pe care, dacă stăm să-l privim mai atent, este un jucător care evoluează la Ecatena. Ea, Ecatena, este campionatul grecesc, este o echipă de cupe europene și cred că în situația în care nu prea avem foarte multe variante, e adevărat, el a profitat de faptul că, de exemplu, Burcă s-a accentat, da? Și în principiu probabil era Burcă cu Chiricheș în actul central al apărării. Iată, a venit el și a reușit într-un fel sau altul să înțeleagă foarte bine lucrurile. Da, și el l-a ținut foarte bine pe Dominic Calvert-Lewin, un super atacant de la Everton cu o super cotă, a câștigat multe dueluri aeriene. Exact. E un câștig și el. Ce ar trebui să înțeleagă Mirel după această dublă? Mai departe de rezultate, pentru că rezultatele, în fine, le știm. Asta cred că ar trebui să înțeleagă, să construiască fix un sistem de joc. Dincolo de faptul că poate noi nu suntem de acord cu el, că vrem într-una posesie, numai dacă ne gândim la Portugalia și Franța, naționalele care au câștigat ultimele două turnee finale, au avut mai multe meciuri în care au avut posesie inferioară și au câștigat turnee finale. Exact. Dar dacă asta e concepția lui, deși e mai greu să o aplici la națională, la club lucrezi zi de zi cu jucătorii, e foarte ușor de pus în aplicare. Asta cred că ar trebui să avem, un sistem fix de joc, să nu mai construim alte sisteme, un sistem cu 3 fundași, 4-2-3-1, să rămânem focusați pe un sistem de joc și sigur să avem și unul de rezervă, pentru că orice echipare... Ok, se pliază întotdeauna și un sistem se schimbă în funcție și de datele jocului. Știi foarte bine că și un 3-5-2 se schimbă și un 4-3-3 și în funcție, și mai ales pe fază defensivă sau ofensivă, el se pliază în funcție de moment. Sunt jucători pe care i-am văzut, în afară vorbeam de Sorescu, nu știu, au mai fost jucători din punctul tău de vedere noi la prima reprezentativă cu perspectivă? Puțin. Pentru că asta este, despre asta se vorbește, despre o națională în care să ai variante. Și repet, nu sunt variante și cu atât mai mult este important să-ți păstrezi totuși o linie de start. Pentru că încă o dată se confirmă că doar jucătorii pe care știm până în momentul de față sunt cei care pot să-ți alinieze ușor și primul 11. Dar sigur, noi ieri nu am avut, aș spune, în mod normal, extremele care vor duce viitorul naționalei României, dacă nu se întâmplă nimic. Da, e vorba de Man și de Coman, da? Și Mihailă. Sunt trei absențe importante pe care echipa națională le-a avut în această dublă amicală. Cred că acolo trebuie să fie viitorul. Mihailă n-a fost la Europeanul de tinere din Italia și San Marino. În schimb, au fost Coman și Man și au jucat la un nivel bun. Nu au fost top, mai ales Man în 2019, dar cred că ei vor fi titulari. Dacă vrei să vorbim despre jucătorii tineri care ar trebui să ducă greul României și în toamnă, pentru că noi încă tragem speranțe la acel loc 2 pentru... calificarea la da, pentru mondial. Da, e un loc de baraj, să nu uităm. Ok, șanse din punct de vedere matematic există. Al matematicii, exact, ale matematicii sunt, dar e greu să putem să înțelegem mai departe de ceea ce am văzut pe parcursul meciurilor pe care le-am avut până acum. Mirel s-a întors la Middlesbrough. Nu știu dacă cineva l-a întrebat ceea ce a simțit după acea semifinală cu Middlesbrough atunci când era jucător al Stelei. Dacă a fost o motivație pentru el sau din contră a fost o emoție în plus revenire. Putea să fie, adică sigur a avut o senzație ciudată. Nu știu dacă a fost de fericire, dacă a fost de bucurie, pentru că
Evident, acolo a fost cel mai înalt punct al carierei la nivel de club. Exact. Putea să ajungă într-o finală de Cupa Europeană. Era doar un pas. Da, exact. Și e clar că a însemnat ceva, probabil. Mai ales dacă ne aducem aminte de imaginile cu el când le cerea oamenilor din linia de mijloc să vină să ajute. Da, atunci când Middlesbrough ataca cu patru atacanți, cu Hasselbaink, Viduca. Fotbaliști. Da. Fotbaliști pe care i-am văzut în acea perioadă și erau fotbaliști, trebuie să spunem, și la Steaua, și foarte mulți dintre ei în acea perioadă erau în prima reprezentativă pregătită, da, pe atunci de Victor Pițurcă. Haideți să luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim la discuțiile noastre. Am revenit la Luxport Live, Mihai Dolinski în continuare alături de mine, și spuneam că în scurt timp îl vom avea la telefon și pe Edi Ordănescu, pentru că a plecat de la CFR Cluj și te schimbăm un pic planul discuțiilor noastre. A venit Marius Mudică, te-a surprins după momentul în care era la un pas să se meze cu FCSB, să meargă la CFR Cluj? Nu neapărat. Nu m-a surprins, adică mă așteptam. În momentul în care a intrat în discuție cu un club din Liga 1, mă așteptam că să accepte o revenire. Da, exact. Pentru că s-a vorbit de Marius Mudică și la FCSB și la Universitatea Craiova, echipa patronată de Mihai Rotaru, și iată, după plecarea lui Edi Ordănescu, de o posibilă venire a lui acolo, și până la urmă s-a și ajuns să fie nou antrenorul CFR-ului. Sincer, mai degrabă îl vedeam la Craiova, așa mă gândeam în momentul în care, exact, nu au ieșit negocierile cu FCSB, acolo mă așteptam să-l vedem. Da, pentru că, repet, el din punct de vedere al experienței și ceea ce a realizat, să nu uităm că echipa care tocmai a retrogradat în Liga 2, vorba de Astra, a reușit cu ei la un moment dat, cu cei de la Giurgiu, să câștige titlul, și atunci ceea ce a reușit el nu doar în Liga 1 și mai departe, pentru că a fost plecat atât în Țările Arabe cât în Turcia, i-au adus un plus în ceea ce înseamnă revenirea în România. Și așa cum am promis și mulțumesc mult pentru prezența în emisiune, la telefon alături de noi este Edi Ordănescu. Bună dimineața! Bună dimineața, vă salut! Mihai Dolinski este alături de noi în studio. Edi, e vacanță încă pentru tine? Teoretic, da, vacanță. Practic mă chine o răceală teribilă de vreo două zile și mi-a cam stricat vacanța, dar asta este, face parte și de... Important este să fie doar o răceală acum, că știi cum e, ne gândim la alte lucruri. Nu, e doar o răceală și mi-a pasat un băiețel germic. Și n-am refuzat-o, am primit-o cu căldură. Am înțeles. În primul rând, multă sănătate, că e cea mai importantă. Și legat de fotbal, mulțumim, legat de fotbal, am văzut și noi săptămâna trecută anunțul oficial al despărțirii de CFR Cluj. Între timp s-a și aflat noul antrenor, e vorba de Marius Mudică. De ce ai renunțat să mai pregătești această echipă? Eu rămân cu lucrurile bune, sincer. Vă dați seama că atunci când, după o performanță fantastică, pentru că a fost o performanță fantastică, să câștigi campionatul, să câștigi pe parcurs și pe traseu și o supercupă, și în condițiile în care eu am venit la CFR, vă aduceți aminte de context, atunci poziția în clasament, distanța față de locurile 1 și 2 a fost o cursă continuă de recuperare a punctelor, după care am cercat pe final și spre satisfacția noastră am reușit să depășim și să câștigăm chiar la un avans considerabil campionatul. Mai mult decât atât, echipa era evaluată și catalogată de, până la urmă, cu anumite argumente de opinia publică, de specialiști, ca și o echipă consumată, îmbătrânită la final de ciclu, cu jucători care au făcut performanțe clare, dar care aveau și o medie de vârstă foarte ridicată. Toate astea au dat valoare performanței, lucru care pentru mine, ca și antrenor, contează cel mai mult. În final a fost unul de succes. Nu uitați și subliniez faptul că eu, când am semnat în decembrie cu CFR, mi s-a propus un contract în an și jumătate, dar l-am refuzat și am propus un contract doar pe 7 luni, ceea ce s-a și întâmplat, pentru că pusese o experiență în trecut nefericită și am spus că ar fi mai bine să încercăm să vedem cum funcționează lucrurile, în vară să tragem linie și să vedem dacă există un viitor comun pentru continuitate. Am arătat, din punctul meu de vedere, încredere, am spus că doresc campionatul și că în cazul în care nu se va câștiga, voi pleca și nu se pune problema pentru continuitate. A fost și acel moment, vă aduceți aminte, de la Young Boys, când am fost la un minut în primăvară europeană, deci eu cataloghez ca o perioadă extraordinară cariera mea și la fel de bună pentru CFR. Acum, sigur, a venit vara și chiar dacă ambele părți
ne-am dorit foarte tare ca să continuăm împreună și eu spun asta, că CFR-ul a avut prioritate pentru mine și chiar am spus stop oricăror altor discuții sau propuneri sau tentative. Din păcate, cum am spus și după ce am plecat, cred că n-am găsit mijloacele, n-am găsit calea comună. E vorba și de viziune, sigur, acolo e un club foarte bine structurat, cu un președinte extrem de competent și de bine ancorat în realitățile fotbalului românesc, dar, din păcate, pentru CFR vine și un moment de reconstrucție, pentru că sunt 12, 13, 14 jucători care sunt la final de contract și, în paralel, trebuie reconstrucție și performanță. E un club care, de la performanță continuă, așteptările sunt foarte mari și, cum am spus, poate n-am găsit calea comună. Cert e că acum e un alt antrenor acolo și, sincer, Edi, n-aș mai vrea să intru foarte mult în detalii. Și unul e un antrenor cu experiență, vine cu entuziasm, vine după o pauză, sunt sigur că are și energia necesară și eu le doresc basta, pentru că sunt oameni cu care am lucrat, oameni deosebiți, majoritatea între ei, sunt băieții care, cărora le voi rămâne mereu recunoscător pentru implicarea exemplară și o parte, cum am spus, din sufletul meu rămâne și pentru CFR acolo, fiindcă a fost și pentru mine o perioadă foarte bună și 3 trofee în 2 mandate destul de scurte înseamnă ceva pentru orice antrenor. Absolut. Tu spuneai de o reconstrucție și nu ești singurul care a subliniat acest lucru, mai ales că tu, să spunem, ai tot dreptul de a înțelege lucrurile astfel. Cât de greu este unui club care a câștigat de 4 ori la rând trofeul în Liga 1, practic nimeni nu i-a stat în față, să reconstruiască o echipă de același nivel? Nu, eu zic că e o provocare, pentru că nu este ușor. Erau 2 variante, una mai lină, mai fină, un pic în care se puteau schimba anumite lucruri etapizat și fără ca să fie permutări majore la nivelul grupului de jucători, adică în fiecare pauză competițională. Din punctul meu de vedere, o echipă, când o reclădești din temelii, ar trebui 3 marketuri, în sensul în care vara, iarnă să corectezi un pic și vara următoare să definitivezi. Dar CFR-ul nu își permite acest lux. Trebuie să o facă din mers sau ales varianta a doua, scenariul ăsta în care pot să consider ca un capăt de drum, pentru că atunci când îți pleacă mai bine de 50% din lot, înseamnă un final de ciclu, cel puțin la prima vedere, dar eu spun că sunt oameni competenți care au capacitatea să facă, sunt profesioniști în cadrul clubului. Eu mereu mi-am dorit acolo unde am fost, am implicare totală în selecție, s-a dat susținere în sensul ăsta, însă atunci când trebuie să îndepliniști anumite obiective, ca antrenor trebuie să ți le asumi, dar la rândul tău sunt lucruri pe care le soliciți. Nu știu, poate aici au fost anumite neconcordanțe. Eu îi mulțumesc din suflet președintelui care a fost până la urmă la baza venirii mele, Marian Copilu, sigur, el alături de alte 2-3 persoane influente din jurul clubului, patronului, dar din păcate, chiar dacă mi-am asumat cel mai greu moment, probabil atunci când am venit la CFR, pentru că niciodată CFR în ultimii ani, probabil că nici în acest patronat nou nu s-a aflat cu o astfel de poziție și la o astfel de diferență, cu șanse mici până la urmă noi pentru câștigarea unui nou titlu, am scos-o la capăt și echipa este pentru turul preliminare de Champions League. Restul că nu s-au înțeles și nu s-au, nu știu, așezat lucrurile așa cum ne-am fi dorit, contează mai puțin. CFR-ul merge înainte, la fel și cariera mea trebuie să meargă înainte, vedem unde. Echipa este în preliminare de Champions League. Devine din ce în ce mai greu pentru echipă în România să ajungă acolo. Unde este nivelul CFR-ului din punct de vedere european acum? Sau unde poate să fie? În Champions League, Europa League sau Conference League? Hey, uite, vrei, nu vrei, mă provoci un pic și atingi niște puncte sensibile. Eu când am venit în decembrie știam pe ce mă bazez. Era grupul de jucători pe care îl cunoșteam în linii mari. Mulți mai lucrasem cu ei la CFR cu 3 ani înainte, chiar dacă trecuseră niște ani peste ei și ei au continuat să producă performanță, dar știi cum e, vârsta nu iartă pe nimeni. În același timp mai erau alți jucători cu care lucrasem pe la alte echipe, la Gaz Metan sau la FCSV, cum era cazul Ciu, la Tovă, nu știu, Rondon, Aurelio. 2-3 din grupul îl cunoșteam și mi-a fost foarte ușor să îl evaluez și să-mi asum obiectivele. Mi-am asumat câștigarea campionatului, chiar dacă plecam cu șansa 3-a, clar. Am venit și s-a întâmplat. Acum e foarte greu să prognozez, pentru că e foarte important, în primul rând, ca să se regleze orice fel de, nu știu, restanță salarială. Sunt sigur că se vor face aceste lucruri, pentru că
tot timpul lucrurile s-au rezolvat și când de acolo s-a promis ceva, s-a întâmplat, după care trebuie să ai un buget clar pentru a aduce jucători. Sigur, probabil că fotbal românesc nu mai are forța din anii trecuți, nici măcar în sensul în care va fi greu ca cluburile din România să mai plătească sume de transfer, dar totuși ca să aduci jucători de valoare, chiar liber fiind, trebuie să faci niște eforturi financiare la salarii, la bonusurile de performanță, la probabil anumite sume de instalare. Aici este foarte greu să dau eu cu părerea, pentru că e foarte important ce reușești să aduni ca și buget. Dacă se pot face anumite eforturi financiare și să se aducă jucători cu calitate, atunci lucrurile se pot face pe fast forward, ca să pot să spun așa. Adică în paralel să reușești să aduci jucătorii repede, să iei la pregătire, să intri bine în competiția europeană și să încerci, bazându-te și pe maturitatea și experiența lor, o omogenitate rapidă. Altfel va fi greu, dar eu am încredere în drumul CFR-ului, sunt sigur că se pot întâmpla lucruri bune dacă se fac, bineînțeles, pașii corecți. Absolut. Vorbeai de variante pentru tine și mă gândesc că nu întârzie să apară. Au fost discuții până acum și te întreb direct. S-a tot vorbit și se va vorbi tot timpul despre o venire a ta la FCSB. Nu am s-a pus problema, au fost în trecut, o știți. Nu, în momentul de față FCSB-ul a numit proaspăt un antrenor. Au fost discuții pentru mine, dar au fost din străinătate. Vă spun sincer că o parte din ele le-am stopat din fașă, ca să-i spun așa, pentru că eram convins că voi continua la Cluj, era ceea ce îmi doream. M-am bucurat și de suportul fanilor care au fost la înălțime în ceea ce mă privește la ultimul joc, care a fost deschis cu spectatori. Mă obișnuisem cu orașul, cu lumea, cu comunitatea, erau lucruri deja cu care eram familiar și mi-era mult mai ușor să continui. Gândindu-mă așa, am respins anumite oportunități. Una a fost chiar foarte bună din Europa, dar nu mai are rost să mai dezgropăm acum. S-a scris un pic în sfârșit, deja am un antrenor numit. Au fost și din afara Europei. Sunt discuții în continuare. Vedem dacă se va materializa cu înțelegere. Mi-aș dori să am continuitate, dacă nu la CFR, măcar în muncă, să nu am pauză mare, dar mi-e foarte greu să prognozez acum ce se va întâmpla. Însă din competiția internă, după ce am plecat de la CFR, nu am discutat cu absolut nimeni. Și mă gândesc că e greu de la un astfel de nivel, fără să subestimăm alte cluburi, să preiei un alt proiect. În Liga 1 mă refer. Da, eu mi-am parcurs niște etape, nu le-am ars. Chiar dacă am doar 42 de ani, am peste 150 de meciuri, dacă nu mai mult, în Liga 1, nici le-am mai contabilizat. Este o experiență importantă pentru un antrenor cu vârsta mea. Am condus trei alte echipe în Liga 1. Fix anumit Pandurii, Astra sau Gaz Metaniu. M-am dus și m-am implicat în proiecte care nu au fost ușoare. Va mai mult la toate trei, dacă le analizez, o să vezi că mereu au fost aduși 15, 16, 17 jucători, deci au fost construcții aproape de la zero a echipelor respective, cu obiective îndeplinite, chiar depășite, și când spun depășite, mă refer la faptul că nu am avut la Pandurii obiectiv să terminăm pe podium și totuși am terminat și am intrat în Europa. La Astra am reconstruit și am intrat în play-off cu cel mai mic buget din istoria clubului în Liga 1, iar la media și vă garantez că a fost extraordinar de greu să construim la fel de la zero, în insolvență fiind, și să intrăm în play-off în premieră pentru club. Astea au fost provocări pentru mine, dar au fost și experiențe extraordinare în dezvoltarea mea profesională și consider că sunt etape pe care le-am parcurs. De aia nu mi-ar fi ușor, nu spun nu niciodată, dar nu mi-ar fi ușor să mă mai întorc într-un proiect în care se iau de la zero și obiectivele să fie totuși limitate. Vedem ce o să fie, nu știu, să dea Dumnezeu să am inspirația necesară ca să aleg ce trebuie și până la urmă oamenii să vină variantele care trebuie, că nu întotdeauna ai variante bune sau locuri bune unde să poți să activezi și să ai anumite siguranță și anumite garanții. Da, uneori e nevoie de un pic de inspirație și de noroc și în alegerea. 100%, să fii și omul potrivit la locul potrivit, contează foarte mult. Să ai mediul potrivit, oamenii potriviți în jurul tău, pentru că e o muncă extrem de complexă și depinde de foarte mult spate. Indiferent cât de mult ai muncit pe teren zi de zi, dacă nu ai suport și condițiile necesare pentru performanță, e greu să o produci. Spuneai de oferte.
La tine este mai important valoarea contractului sau valoarea echipei? Vorbim de străinătate, pentru că lumea gândește pro și contra. O să răspund foarte pe scurt, cum am și spus și în postarea care am avut-o. Eu nu am mers la CFR pentru bani și nu m-am plecat pentru bani. Inclusiv când eram la media și am avut o ofertă mult mai mare decât ce am ales ulterior CFR-ul. M-am dus pentru că mă oferea posibilitatea să mă bat pentru performanțe, pentru trofee, ceea ce s-a și întâmplat. La fel, acum spun că nu am plecat pentru că au fost variante, inclusiv în perioada asta de 7 luni, de când eu am fost la CFR, chiar dacă la mijloc era și o clauză de reziliere, dar au fost variante bune, cu salariu mult mai mare decât aveam la Cluj, dar nu au contat niciodată latura materială pentru mine pe primul loc. Contează pentru orice antrenor, îți dă valoare treaba asta atunci când ești curtat și să fac eforturi financiare ca să fii convins. Însă, fiind totuși la vârsta care sunt, am încercat să mă ghidez mai mult după partea tehnică, partea fotbalistică, și atunci partea materială a mers în plan secund. Acum, sigur că nu pot să generalizez. Sunt cazuri și cazuri, variante și variante, oferte și oferte, oportunități și oportunități. Am spus că mi-aș dori să continui dacă se poate în Europa. Dacă nu, Europa fotbalistică e importantă, nu? Da, este importantă, cu toate că rămân la părerea că pentru un antrenor venit din partea asta a Europei, din păcate este destul de greu accesibil la intrarea. Poate tot așa, de la un nivel mai jos, se încerc să intri pe piață, după care să capeți credibilitate și să atragi atenția unor cluburi mai importante. Vom vedea, însă ați văzut că chiar dacă eu rămân la părerea că România dă în momentul de față antrenori foarte buni, foarte buni, și am mare încredere în ceea ce spun, totuși foarte greu ne găsim locul în fotbalul, în competițiile europene cu adevărat importante. Nu pot să nu te întreb de echipa națională. Am văzut 2 duble amicale. În primul rând meciul cu Georgia de la Ploiești și am văzut și aseară meciul cu Anglia și rezultatele practic din ambele partide. Da, în primul rând, așa ca introducere, dacă mai auzit, că m-ați mai auzit în trecut, eu mereu am fost un susținător al lui Mirel Rădoi, pentru că susțin antrenorii tineri, susțin antrenorii cu entuziasm, cu elan, cu energie, care își dorește. Știu că e un antrenor care se documentează foarte mult, vine din valul nou al antrenorilor și mai mult decât atât este un fost component important a echipei naționale și chestia asta chiar contează. Sunt multe argumente pentru care l-am susținut și îl susțin în continuare. E adevărat că rezultatele au dezamăgit, asta este realitatea. La jocul de acasă, de la Ploiești, ne-a dezamăgit și jocul. Sunt încă multe semne de întrebare referitoare la exprimarea echipei. Totuși, acum, sincer, la Miresboro am văzut o echipă mai aproape de ce probabil noi toți ne-am dorit. Pentru că toți iubim echipa națională, o susținem și sunt sigur că toată lumea își dorește rezultate, performanță. Am văzut un joc în care prima repriză ne-a găsit mai mult într-o defensivă pozițională cu echipa Angliei, care a mișcat cu mingea și ne-a fixat, însă fără ocazii foarte mari. Au fost 2 bare, dar venite pe 2 execuții de calitate, însă am avut și noi momentele noastre, am încercat să fim reactivi și am pus de 2-3 ori probleme. Toate astea spun că a fost o primă repriză controlată de Anglia, însă echilibrată ca și șanse clare de poartă, pentru că nici Anglia nu ne-a supus unei presiuni extraordinare. Repriza a doua parcă s-a deschis din nou și ne-am apropiat un pic iară de stilul care l-a arătat echipa în ultima perioadă, în sensul în care a fost un joc mai deschis. Am avut și noi ocaziile noastre, puteam să marcăm măcar un gol și probabil că îl și merita, dar am lăsat și foarte multe spații din nou, ne-am expus și așa Anglia a reușit să marcheze și a avut, să fim corect, și șansele ei de a se desprinde. Acum, sunt sigur că opinia publică poate să spună că Anglia a jucat cu echipa a doua, cu echipa rezervă. La fel, mulți jucători care au apărut ieri, probabil fiind și dezamăgiți de neconvocarea pentru turneul final. Mai mult decât atât, știm că Anglia peste mai puțin de 6 zile debutează oficial împotriva Croației. Așa este. Sunt multe argumente pentru o Anglie nefiind la capacitate maximă. Este adevărat, dar totuși dacă ne uităm pe jucătorii care au
i-am confruntat ieri, sunt foarte mulți jucători care vin din Premier League, jucători cotați la milioane. Deci ar trebui totuși să rămânem cu partea pozitivă, cu o singură mențiune din punctul meu de vedere. Să reușim încet, încet să concretizăm un pic stilul de joc, exprimarea, să fim mai așezați un pic, să fim mai concreți, mai clari, pentru că vine un astfel de joc, ne entuziasmăm, dar fără garanții pentru ce urmează. Și asta este probabil partea cea mai negativă. Exact. Edi, mulțumim mult de tot pentru acest dialog. Vacanță frumoasă, multă sănătate. Să știi că eu am mare încredere în fotbalul românesc și în fotbaliștii români. Eu cred că totuși avem potențialul necesar ca să dezvoltăm, dar probabil Mirela asta face. Mie mi-a arătat în ultima perioadă că căutările astea ale lui permanente probabil forțează mărirea arei de selecție, probabil forțează descoperirea unor jucători noi, care pe termen mediu lung sunt eu că vor ajuta, dar din păcate cred că pentru performanță trebuie să concretizăm și o structură de joc și o echipă, un prim 11, 12, 13, 14 jucători care să ne fim toți familiarizați cu ei și care să arate ceva de la un joc la joc, să arate că putem produce performanță. La fotbalul românesc are nevoie de susținere și toți avem datoria să o facem. Așa este, mulțumesc încă o dată, zi frumoasă în continuare, multă sănătate, mulțumim mult, noi luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim. Am revenit la Lux Sport Life, Mihai Dolinski, interesante lucrurile spuse de Edi Iordănescu. În primul rând, am înțeles un lucru, că el și-ar fi dorit să rămână la CFR Cluj, dar că a ținut probabil de planul clubului într-un fel sau altul și mai ales în perspectiva drumului european. Da, pentru exact. Că să nu uităm că el a plecat de la CFR Cluj după acea dezamăgire cu cei de la Dudelange. Da. Și cred că nu ar fi vrut să se repete lucrul ăsta. Și da, atunci obiectivul lui cu siguranță era să prindă, poate mai realist vorbind, grupele Europa League. Și e greu în țările în care spunea și știm cu toții, sunt foarte mulți jucători. În primul rând că sunt la final de contract unii dintre ei și în al doilea rând, deși alții au contract, sunt pe final de carieră. Și atunci acolo intervine și factorul fizic și motivația, să nu uităm că ei au fost prezenți în grupele europene, da, cu Dan Petrescu. E clar că ai nevoie de un, să spun așa, de un plus în ceea și de aer proaspăt, de aer nou, pentru că a intervenit Uzura, exact. Cum îl întrebai tu, despre patru titluri câștigate la rând. E clar că echipa are nevoie și de o nouă motivație. Și această motivație probabil ar fi vrut să fie dorința pentru calificarea în grupele UEFA Champions League, dar cum spuneai tu, mai realist ar fi fost calificarea în UEFA Europa League. Absolut. Dar să ajungi într-un play-off de UEFA Champions League ar fi însemnat mult și ar fi dat o altă motivație grupului. Da, exact. E clar și probabil Marius Șumudică, și vom vedea cu Marius Șumudică, această echipă reconstruită într-un fel sau altul cu jucători pe care urmează să ia CFR-ul. Până acum, dacă stăm să ne gândim, noi n-am văzut mișcări din punctul ăsta de vedere la CFR Cluj. De rămâne probabil să se discute și cu cei care sunt la final de contract și în funcție de asta se facă un plan. Și trebuie să spunem că în scurt timp echipele de Liga 1 se vor reuni. Da. Iar de altfel bine, cum suntem obișnuiți în România, de cele mai multe ori echipele se fac în mers. Ionel Gana este alături de noi și mulțumesc pentru prezență. Bună dimineața! Neața! Dumneavoastră și invitatului sau invitatului noastră. Mulțumim din suflet. Meciul de aseară cu Anglia, cum a fost? Ce să zic, un joc bun, dar rezultatul, din păcate, nu a fost, zic, unul bun pentru noi. A fost unul... Ținând cont de vechimea, să zic așa, jocurilor dintre noi și Anglia, și vă dați seama că între noi era un record foarte mare. De păi, să nu pierdem în fața Angliei. Exact, ne aducem aminte numai de Euro 2000, atunci când Ionel Ganea lua mingea la lovitura de la 11 metri și băteam Anglia cu 3-2. Păi, ce să facem acum dacă am reușit să scriu și eu atunci istorie? Nu, eu sunt bucuros, dar nu. Totodată și trist, pentru că nu, de atâția ani să nu mai câștigăm la un turneu final, nu, mi se pare un pic cam mult sau foarte mult. Nu doar că nu câștigăm, nu suntem nici prezenți.
Dacă ar fi să vorbim realistic de momentul echipei naționale după această dublă, pentru că am jucat și cu Georgia, am pierdut, am jucat cu Anglia, am pierdut, poate este o diferență de abordare a celor două partide și un plus pentru meciul de aseară de la Middlesbrough. Am putea să ne gândim la o perspectivă bună în ceea ce înseamnă meciurile oficiale, mai ales după startul pe care l-am avut? Normal așa ar fi, nu? Da. Normal așa ar fi. Adică vom vedea o națională schimbată odată cu meciurile oficiale? Vom avea o națională pe care să o cunoaștem de la meci la meci și un sistem de joc care să ne avantajeze? În părerea mea sinceră, ar trebui ca și jucătorii să-și propună obiective mărețe la echipa națională. Nu numai federația, noi, poștii, fotbalist sau voi, presa sau suporterii care iubesc echipa națională, înțelegeți? No, e părerea mea că și jucătorii trebuie să-și propună lucruri de-astea mărește la echipa națională, că n-au numai de câștigat. Ionel, lumea rămâne cu golul marcat de tine la Euro 2000, golul de 3-2, dar dincolo de asta ne amintim și de modul în care te luptai pentru fiecare balon, modul în care ai alergat în acea partidă. Sigur, acum comparăm un meci de la Euro cu un meci amical, dar cum ai analizat jocul lui Denis Alibek de ieri și cum crezi că ar trebui să se comporte un atacant al României într-un meci cu Anglia? În primul rând plecăm de la ideea că fotbalul este un joc pentru bărbați. Sau un joc bărbătesc. În al doilea rând, eu personal vorbesc. Aveam așa niște... Unul dintre obiectivele mele era să nu mă dea adversarul jos. Sau să nu dea cu mine de pământ. Nu conta că avea 2 metri, că avea 1,90 m. Nu conta. Deci pentru mine asta și trebuie să înțelegi că în calitate de atacant trebuie să lupți. Nu. Trebuie să lupți. Pentru tine, pentru echipă. Eu așa văd un atacant așa puternic, nu știi? Poate fi de Denis atacantul, atacantul acesta? Se făceau, nu să zic eu, kilometri mulți în antrenament. Ce să zic? Poate să fie Denis numărul 9 pe care l-aveam la națională, dacă ne referim la tine? Ei, poate să fie dacă te plinești niște cerințe. Da. Păi hai să le spunem. În primul rând, nu. La echipa națională, când vii, trebuie să vii pregătit. Să nu faci niciun fel de rabat. Nu? Și vii să joci de pe cel. Așa. Da. În al doilea rând, trebuie să lupți. Pentru tine, pentru echipă, pentru lorile României, unde te-ai născut, unde ai crescut, unde te-ai lăsat. Nu? Mai departe. Nu. În al treilea rând, nu, trebuie să marchezi. Dacă scrie pe tine numărul 9, nu. Și să-și propună obiective, deci, da. Nu, să depășească și el, să se intre în primii 10 marcatori ai, ai României. Asta e că e o mare problemă. Numărul 9 la național acum este o problemă. Adică trebuie propuse niște obiective. Bă, mă duc acolo să-mi scriu 1, 2, 3 goluri pe meci. Nu contează cu cine joc. Contează că trebuie să fac lucrul ăsta. Ești pro sau contra Mirel Rădoi? Eu sincer nu sunt contra lui Mirel Rădoi, dar nu, el trebuie să, nu, e părerea mea că nu îl ajută nimeni acolo, asta e părerea mea. El, nu. Vorbești nu de prea... staff, de jucători, de cine? De nu îl ajută, în primul rând ar trebui să-l ajute echipa și în al doilea rând și colegii cu care colaborează. El are prea multă încredere și e departe de valoarea momentului? Nu e vorba de valoare, aici e vorba de, nu, aici știi cum, de gândire rapidă. Trebuie să gândești rapid și aici, trebuie să muți rapid. E ca la șah aici. Am înțeles. Deci așa văd, dar fotbal e ca la șah. Trebuie să muți rapid. Nu. Avem, avem șanse să mai mergem în Qatar după rezultatele de până acum?
nu putem vorbi de niște meciuri amicale. Eu, părerea mea, că trebuie să ne rezolvăm la niște meciuri oficiale. Acum rămâne de văzut. Păi nu, avem acum, sincer, la meciurile oficiale, avem vreo șansă să fie altfel? Păi, avem, nu? Sau dacă nu, atunci am transmine, pornit de la zero, făcut de echipă tânără de viitor și asta e, sacrificăm și noi, 2 ani. Am înțeles. Mulțumesc mult pentru dialogul din această dimineață și te aștept cu drag în studioul nostru. Dar sunt multe lucruri, Mihai, pe care cu siguranță, repet, le vom mai vedea la echipa națională, le vom discuta în diverse momente. E clar că a fost o dublă din care Mirel are multe lucruri de șlefuit și sunt sigur că sperăm noi, așa cum are optimismul de care tot dă dovadă, sperăm să vedem același lucru și în jocurile echipei naționale. Mulțumesc mult pentru prezență. Mulțumesc. Te aștept cu drag din nou la povești la noi la Lux Sport Live. Aceasta a fost emisiunea noastră de astăzi. Ne revedem mâine de la aceeași oră. Să aveți o zi frumoasă, o zi cu soare. La revedere!